Lele Viorica îl cunoaște pe partenerul de duet de când era foarte mic. Este din satul ei și se pare că sunt chiar rude îndepărtate. Un duet special pe scena de la Vedeta Populară. Lele Viorica și Alexandru Pugna. Mândră, mândrulița mea, eu ți-o-i scriu cărcișa. Mândrănuțe mărita, până m-o elibera. Că doruțul din armată niciodată nu se gata. Ard-o făcut cătănie, că mult dormea dușenie. Bună seara, Alexandru! Bine ai venit! Bine v-am găsit! De fapt, bine ne-am regăsit, mă bucur să te revăd. De data aceasta, alături de Lele Viorica, o cunoșteai? O știi pe Lele Viorica? Iată, am fost de atâtea ori în televiziunea română și aici în studiourile TVR, dar de această dată îți mărturisesc sincer că am avut emoțiile dublate. Pentru că de Viorica Ciui, de fapt o chemat-o Pugna, mă leagă amintiri extraordinare. Dumnezeu avea cam 17-18 ani când câștiga toate concursurile de muzică populară organizate la Bistrița și a luat mari premii la festivaluri importante de folclor. Au trecut peste 45 de ani de când Viorica n-a mai cântat, s-a măritat și pe prim plan i-a fost familia. Și vreau să-ți mărturisesc că atunci îmi spunea Sandu, amândoi trebuie să ne facem artiști. Ce frumos! După ani, Viorica m-a chemat și a zis, Sandu, uite, eu nu am ajuns artistă, tu ai ajuns. Uite, vreau să-ți dau ceva foarte drag sufletului meu. Și atunci mi-a dăruit această cămașă, la care țin foarte mult. Este cămașa de mire a soțului său, Ion, pe care ea a cusut-o, pentru că așa este datină la noi. Mireasa coase cămașa de mire pentru viitorul soț. Deci voi doi sunteți o poveste, de fapt, împreună. Așa este și vreau să spun că toate cântecele pe care Viorica le-a cules de la bătrânii satului în anii 70, mi le-a dăruit mie să le duc mai departe, pentru că sunt cântecele satului nostru, Căianul Mic de pe Valea Țibleșului. Deci înțeleg că în seara asta e cumva un gest de recunoștință prezența ta aici față de Lele Viorica. Exact, tocmai de aceea mărturiseam că am emoții foarte, foarte mari. Poate la debut, când am fost la Floarea din grădină, am mai avut așa emoții mari pentru ea de această dată, dar și pentru mine, că e prima dată când, după atâția ani, cântăm împreună. Viorica nu cântă pentru a deveni artistă sau vedetă. Vă spun eu, cântă
pentru a-și descărca sufletul. Cântă pentru că... Așa cum trebuie să se cânte. Da, exact. Și de aceea eu le spun tuturor celor ce au glas, talent, rapsozilor noștri populari, cei ce duc mai departe valorile acestea extraordinare care sunt cântecele și, de ce nu, costumele impecabile, minunate, să vină la vedeta populară pentru că au șansa ca măcar o dată în viață să îi vadă o lume întreagă. Mulțumim foarte mult! Mulțumim și sunt sigură că, într-adevăr, emoția asta o să te însoțească până la sfârșitul vieții tale, seara aceasta. În mod cert. Mulțumim! Mulțumim, Alexandru Pugna! Hai să vedem, Lele Viorică, ce zice juriul după momentul ăsta? Elize Stan, vă rog! Ce să spun? Emoționant. Chiar dacă au mai fost mici imperfecțiuni, nu le luăm în calcul, nu le băgăm în seamă pe acelea, pentru că dumneavoastră ați creat o stare. Asta este foarte rar. Eu mă bucur că ați fost în seara aceasta împreună cu noi aici la Vedeta Populară și vă doresc viață lungă, plină de bucurii. Vă mulțumesc și eu mă bucur că am ajuns la dumneavoastră. Vă mulțumesc! Mulțumim! Bogdan, te rog! Eminescu, la întrunirile de la România Jună din Viena, alături de colaboratorii și prietenii săi din Bucovina, dar și din Câmpia Transilvaniei, cântau cântece de cătănie și în poemul Călin Nebunu, cele 3 fete de împărat, fiecare dintre ele cântă cât un cântec de cătănie. De asta mi-a amintit doamna Viorica. A fost ca o fată de împărat care a cântat un cântec de cătănie ca să se apere de zmeul cel mare și rău. Vă mulțumesc, să rămână, doamna Viorica. Mulțumesc și eu. Mulțumesc! Grigore Leșe, vă rog! Ce am apreciat extraordinar la Lelea Viorică, sunetele sunt drepte, adică așa se zice, fără vibrații. Dincolo de asta, vreau să spun că ce cântă Lelea Viorică se leagă de rosturile adânci ale spiritualității. Povestește foarte frumos. Aș sta și aș asculta o noapte întreagă. Voi transmite acolo unde trebuie să transmit, așa o rugăciune și spune așa: Lelea Viorică a fost la concurs și a cântat foarte, foarte frumos. Vă mulțumesc! Mulțumim! Mulțumim! Niculina! Unui rapsod nu-i pasă de impresia pe care o lasă în jur. El cântă pentru sufletul lui, așa cum spuneați, și pentru ce înseamnă el acolo, în locșorul în care s-a născut. Dumneavoastră, astă seară, ați fost dumnezeiască. Și eu vă mulțumesc din suflet. Și eu vă mulțumesc! Mulțumim! Cornelia, te rog! Vorbele lui Sandu Pugna m-au emoționat teribil, pentru că stăteam și mă gândeam așa, ce lucruri frumoase vă leagă, ce frumos e tot ce se întâmplă în jurul dumneavoastră, deși n-ați continuat cariera de... nu v-ați făcut artistă, cum i-ați spus lui Sandu, v-ați bucurat pentru el, v-ați căsătorit. M-am căsătorit și nu că nu m-ar fi lăsat bărbatul meu, că și acum el, du-te acolo și cântă. Dar Bine a m-am făcut. căsătorit și am avut copii Și v-ați ocupat de și m-am creșterea ocupat copiilor. de familie. Auziți, dar n-a vrut să vină cu dumneavoastră la Vedeta Populară? Soțul? Să știți că nu a avut timp, doamna Iuliana, că el e cu tractorul, cu aratul, cu săpănatul, cu gredinuța. Am înțeles. Dar și-ar fi dorit, mă gândesc. Și-ar fi dorit. Ce v-a zis când ați plecat de acasă? Succes, mi-a spus succes. Ce a zis? Să vii premiant acasă. O zis, du-te și fă ce trebuie să faci, ce te îndeamnă inima. Ce frumos, ce Foarte frumos. frumos. Deci tot ce se întâmplă în jurul dumneavoastră este frumos și acest frumos l-ați adus aici. Mulțumim, mulțumim, Vă Lele mulțumesc Viorică. și eu. Vă Doamne mulțumesc. ajută, mulțumim.